Da, suntem în direct. Bună ziua, dragi prieteni, vă salut cu drag din platoul TV Cluj AM. Împreună cu domnul director Mircea Avram, vă invităm să urmăriți o nouă ediție a emisiunii Clujul la zi. Astăzi, alături de noi, se află domnul primar al Comunei Florești, Horia Șulia. Bună ziua și bine ați revenit la noi în platou. Mulțumesc pentru invitație. Ne bucurăm să ați acceptat invitația noastră. Dragi prieteni, în ediția de astăzi vom discuta despre situația politică a Comunei Florești, dar și despre buget și proiectele majore ale primăriei în acest an. Domnule primar, este cea mai mare comună din țară. Din informațiile care le am eu în momentul de față, și nu vorbesc în necunoștință de cauză, în Florești, în momentul de față, sunt peste 80.000 de oameni. Florești este mai mare decât Turda sau Câmpia Turzii. Cum simțiți dumneavoastră pulsul Floreștilor, mai ales că, și trebuie să fim corecți, în momentul de față, Floreștiul este unul dintre porii de dezvoltare al municipiului Cluj-Napoca. De aici pleacă muncitorii bine pregătiți, cadrele cu facultate, la Emerson, la Bosch, în IT, pentru că, fiind foarte scumpe apartamentele în Cluj, mulți au încercat și au reușit să-și întemeieze o familie unde? Aici, în Florești, unde erau prețurile mai accesibile și toți, dacă vă uitați dimineața, atât pe centură, cât și pe drumul național, merg spre Bosch, spre Emerson și spre activitățile bine plătite. Iar în momentul de față, dacă ne uităm, în Florești este zona de dezvoltare cea mai profundă a județului Cluj, unde marile magazine nu reușesc să-și facă loc pentru că este o zonă cu potențial. Cum vă simțiți, domnule primar, în această comună mai mare decât într-un municipiu? Da. Ce să zic, aș apela un pic la istorie și la memorie. În 2008, când am venit în primărie, de fapt, ăsta a fost și motivul pentru care am făcut acel pas, se simțea o perspectivă de dezvoltare imobiliară a Floreștiului și nu numai, și economică, bineînțeles. Iar în opinia mea, ca și floreștean, ca și om, să zic, truditor al pământului, cel care cunoștea fiecare locșor și fiecare bucățică din Florești, mi-am dat seama, văzând ce se întâmplă la vremea respectivă, 2004-2008, în Consiliul Local și cine sunt cei care trebuiau să ia hotărâri în ceea ce privește perspectiva de dezvoltare, am zis că, da, și nu pot să contez faptul și cu susținerea lui Marius Nicol atunci, pentru că el a fost unul dintre cei care m-au determinat să fac pasul către administrație. Mi-am dat seama că în Florești trebuie un pic de mână de fier și trebuie oprit acel val care nu că nu avea viziune, mă refer la cei din Consiliul Local și cei care trebuiau să gestioneze oarecum situația la momentul respectiv, nu aveau puterea să facă acest lucru, pentru că, după cum a spus și noastră, presiunile erau atât de mari, încât, mă rog, la un moment dat au fost covârșiți de presiune și au început să cedeze. Florești este o comună grea. Floreștiu a crescut și zic eu că a crescut frumos încă din 2008, pentru că în tandemul pe care l-am făcut cu domnul Vancea Ioachim, primarul de la acel moment, și bineînțeles cu susținerea și administratorului public, pentru că am fost o echipă din 2008, e vorba despre Albert Zoltan, am încercat să punem oarecum piciorul în prag acelei furtuni care vroia să, mă rog, furtună la impropriu spus, acelor oameni care vreau cu orice preț să investească în Florești, să-și ia bănuții și să plece, astfel încât nu mai conta ce rămânea după ei și problemele care le lăsau în urma lor. Încă de pe atunci, pentru cei care își aduc aminte, odată cu, mă rog, nou mandat din 2008-2012, am impus niște aspecte care țin de dezvoltarea urbană. La vremea respectivă, partea de nord a Floreștiului nu avea un canal. La vremea respectivă erau două străzi asfaltate în Florești, trei, mă scuzați să nu greșesc. Era vorba despre Cogălnicianu, Tudor Vladimirescu și Cuza Vodă. Astăzi sunt toate transportul în comun de acea firmă. Bine, transportul în comun a fost, să zic, rezultatul unui vis pe care l-am avut împreună cu domnul primar Emil Boc la un moment dat, când
toată lumea a încercat să găsească soluții în a rezolva transportul în comun. Noi am făcut, să zic, am pus bazele unei utopii în mintea unora și am creat acea asociație de transport public. Uitați-vă că, în opinia mea, este cea mai performantă, cred, societate comercială de transport public din zonele urbane și, de ce nu, din zonele metropolitane din România. Da, nu putem să contestăm și meritele pe care le are domnul director Neac, pentru că dânsul este un... Nici nu se poate altfel. Iar în tot ceea ce construiești sau vrei să dezvolți, ai nevoie în primul și în primul rând de viziune și, dacă se poate, în al doilea rând, sau ce știu, poate chiar în primul rând, să fii o mână de fier, astfel încât să poți să reziști tuturor tentațiilor, tuturor presiunilor și să încerci să-ți duci spre finalitate ceea ce ți-ai propus, acel proiect. Asociația de Transport Metropolitan a fost primul proiect pe care care s-a realizat și funcționează din punct de vedere al Asociației Metropolitane Cluj. Știți bine că pe baza Asociației de Dezvoltare Intercomunitară, adică e vorba de Asociația Metropolitană, am demarat acel proiect care cred eu să devină într-un timp cât de scurt posibil realitate. Este vorba despre autostrada urbană, un proiect care era prins în master planul de transport la nivel național în prima etapă și, bineînțeles, am impresia că s-a uitat la nivel național și de acea etapă, în dare minte de autostrada urbană din zona metropolitană Cluj. Avem studiul de fezabilitate finalizat, avem fiecare unitate administrativă teritorială prinși banii pentru ceea ce urmează să mai plătim în perspectiva realizării efective a lucrării. Deci, eu zic, Asociația de Dezvoltare Intercomunitară, zona metropolitană Cluj, poate să fie un exemplu. Dar v-am dat numai câteva din proiecte, pentru că... A fost acea luptă a dumneavoastră cu ferma de pui. Oh, am și uitat, da. Ce vremuri. N-a fost ușor. Mi-aduc aminte că în campania electorală din 2016 eram oarecum singur, pentru că colegilor de partid le era rușine să vină cu mine. Stăteam în gura celor exhaustoare care scuteau putoarea aia din hală, oarecum putoare întreținută pentru ca să dea bine în acea campanie electorală pentru Horia Șulea. Am stat în gura exhaustoarelor și împărțeam pliante locuitorilor din zonă cu promisiunea că îi voi scăpa de putoare. Ia că o scăpa și de chestia asta. Și lucrul acesta a dus și la o dezvoltare și mai profundă a localității și o migrare a tinerilor bine pregătiți spre Florești, pentru că este totuși un loc mai liniștit. S-ar putea să aveți dreptate că ar fi putut să fie unul dintre elemente. Ideea e că, fără discuție, fiecare om ajuns la vârsta maturității încearcă să-și găsească un acoperiș deasupra capului. Într-adevăr, acoperișele din Florești, la modul așa spus, sunt mai ieftini decât acoperișele din municipiul Cluj-Napoca. Și n-aș putea să spun că acele condiții de viață sunt mai proaste sau cu mult mai proaste decât în municipiu. Niciodată n-am vrut să fac comparații între zone ale municipiului și zone ale Floreștiului, pentru că nu mi se pare corect, nu mi se pare demn și nu mi se pare fair play să încerci să dai exemple, zic, negative de data asta în localitățile vecine, când... Nu, în opinia mea, nu. Totdeauna am fost un luptător, totdeauna am fost vertical și, dacă o fost să mă confrunt cu cineva, m-am confruntat pe față. N-am umblat cu povești pe la spate, astfel încât să jignesc ce știu pe cine, nevinovat și neimplicat într-o discuție sau într-un problem, într-un aspect. Dar să știți că dacă Florești ar fi atât de urât și de rău și de neprietenos și de ce știu cum să vă mai spun cu populația, oare ar mai veni cineva în Florești? Eu aș ruga pe cei care văd altfel Floreștiul să meargă acolo să vadă că sunt mulți tineri, multe cărăcioare cu copii și e un loc în care parcă simți că trăiești. Da, e o localitate vie. Tineri
bine pregătiți, tot cu studii superioare, toți oameni citiți, cu un potențial fantastic. Eu am discutat și cu firme care vor să ajungă în Florești să dezvolte diferite magazine. Și a zis, domnule, acolo este o bătălie este să ajungem, aspect. Pentru că da. Este o localitate cu potențial, unde acei tineri au bani pentru că muncesc și muncesc în joburi bine plătite. Nu se poate compara cu alte cartiere din Cluj, nu vreau să dau exemplu, unde dacă mergi, vezi doar oameni bătrâni sau care nu prea au ce să caute pe stradă. Dacă îmi permiteți, nu e o glumă, este o realitate. Un loc unde poți să-ți dai seama despre nivelul de trai a populației dintr-o localitate este chiar Ghiena de Gunoi. Da. Iar gunoiul din Florești astăzi este foarte scump. Este scump pentru că mă refer cantitativ, nu ca și volum, mă refer ca și greutate. Odată cu începerea reimplementării, că am implementat toată colectarea selectivă, a funcționat, din nefericire s-au schimbat legile și cei care se ocupau de selectare au trebuit să plece. Acum am reînceput implementarea colectării selective și ce pot să vă spun din datele pe care le primim de la Ministerul Mediului, ca și greutate, cantitatea de deșeu colectat selectiv sau reciclabil reprezintă undeva spre 40% din total cantitate masă umedă și eu zic că e un element extraordinar. Dar în momentul în care s-ar putea face, în opinia mea, o reciclare completă, reciclarea să o faci în casă, eu cred că atunci am putea să ajungem undeva la vreo 65% din total masă deșeu menajer. Asta înseamnă și spune foarte mult. Da, într-adevăr, populația Comunei Florești este o populație tânără, vârsta de medie este undeva în jurul vârstei de 35 de ani. Marea majoritate absolvenți de facultăți din cadrul universităților clujene, marea majoritate tineri veniți la școală în Cluj și nu s-au mai întors la locurile lor de baștină, știm noi care motive și le știm cu toții, o dezvoltare neuniformă în teritoriul acestei țări și chiar unele regiuni care sunt de-a dreptul într-o situație deplorabilă și de ce știu, își provoacă așa un sentiment de milă. Dar asta ține strict de modul în care se vede de acolo de la București administrarea țării și dezvoltarea în teritoriu. Da, sunt mulți tineri de la Florești care vin astăzi spre Cluj la un loc de muncă, dar ce pot să vă spun, în ultima perioadă, cel puțin mijloacele de transport sunt sensibil la fel de pline și pe sensul dinspre Cluj, spre Florești dimineața și după masa invers, pentru că astăzi în Florești avem peste 2200 societăți comerciale cu peste 20.000 de locuri de muncă și un necesar de forță de muncă de aproximativ 4.000 de persoane. Deci încă 4.000 de oameni, dacă ar dori, ar mai avea un loc de muncă în Florești. Bine, fiecare om își caută locul de muncă acolo unde se regăsește și unde este mai bine plătit. Această mișcare în cadrul zonei metropolitane nu e o chestie de excepție la Cluj, dar în zona metropolitană a Clujului, ci este o regulă în absolut în toate marile aglomerări urbane. Fără discuție și în ceea ce privește deplasarea în zona metropolitană, sunt încă multe lucruri de făcut. Din nefericire, noi am avut o experiență tristă cu o societate comercială care ne-a lăsat cu lucrările la șoseaua de ocolire pe partea de sud. Nu era o centură. Era o șosea, o stradă care făcea legătura, să zic, între vatra satului și cartierul Valea Gârboului. Cum stați dar, cu acea centură de sud? Dacă, scuzate să-mi fie expresia pe principiu, dacă tot ne-am luat-o, am extins un pic ideea și suntem în situația în care avem o studie de fezabilitate pentru o șosea expres, o șosea rapidă, care se lege DJ-107 din zona Podul Stolnii, nu? De Cluj-Napoca în zona, să zic, viitoarea zonă nodului de autostradă de la polul dealului Galcer.
am extins acest proiect din cauza faptului că pe segmentul ăsta care trebuia construit între strada Tăuțului din Florești și strada Sfântului Ion Cluj-Napoca, au apărut niște probleme și în mod deosebit au fost probleme care le-a ridicat constructorul, având în vedere faptul că după 4 ani de zile și-a dat seama că a oferit un preț prea mic pentru acea lucrare și nu mai puteau să facă lucrarea. Astăzi drumul este reabilitat, nu e reabilitat, este conservat printr-un sistem ceva mai ingenios și mai nou. Este vorba despre niște enzime care în amestec cu solul transformă solul într-o suprafață rigidă și ușor accesibilă. Sper că într-un viitor foarte apropiat să mai putem trage două straturi de asfalt, un strat de bindă și un strat de uzură, astfel încât acea stradă să fie practicabilă. Nu că acum n-ar fi practicabilă, dar să o modernizăm până când nouul proiect își va găsi investitorul, pentru că este vorba despre, clar, lucrarea respectivă nu poate să fie susținută din bugetul local, nici din acel credit care l-am luat acum 5 ani, de care nu ne-am atins. Ne gândim la un parteneriat public-privat, pentru că, în opinia mea, este singura, cea mai rapidă, cea mai sigură și cea mai comodă variantă pe care se pare că legislația românească ne-o permite astăzi. Ei, mai sunt câțiva pași de făcut până la cel pe parteneriat public-privat. Eu sper ca odată cu recalcularea devizelor antecalcul, că am ajuns la niște sume destul de mari și nu mi se pare ok, am dispus celor care au scris studiul de fezabilitate să revină un pic să vadă. De obicei, cei care fac studiul de fezabilitate și au așa o marjă de siguranță și plusează ca nu cumva la un moment dat cineva să-i tragă la răspundere. Dar oricum, prețurile nu sunt nici pe departe reale, motiv pentru care le-am cerut să vină cu niște recalculări, astfel încât să ajungem la un preț real pentru a putea demara acele proceduri de licitație internațională și negocieri după aceea cu cei care vor să investească. Am văzut că la Florești s-a făcut și o școală de la A la Z, de la zero. Așa este. Tocmai pentru că suntem într-o emisiune cu dumneavoastră, ne-am fost chiar astăzi până acolo. Mă bucur. Îmi pare rău că ne-ați socolit. S-a ajuns să faceți o surpriză. Și am zis să venim da. Să prelucrăm imaginile, pentru că am văzut că... Am văzut ce se întâmplă acolo și datorită faptului că fiind mulți tineri în Florești, văzând școala, văzând că acolo inclusiv autobuzul așteaptă, văzând că autobuzele era unul, urma și urmau să vină și celelalte, care da. Duceau elevii și pe acest material ar vrea să comentăm, pentru că mi s-a părut fantastic ca într-o localitate din România o școală să fie făcută de la zero, de către o primărie, acum, când marea majoritatea primărilor, poate pe educație, nu prea pun bază, sau cârpesc aici și acolo, dar să facă o școală de la zero, mai puțin. A fost greu, a fost ușor, domnule Avram, astăzi mă gândesc cu oarecare bucurie că am reușit să finalizăm acea lucrare. Probabil că... Trebuie să ne pună și filmulețul cu școala din Florești. Parte din părul alb care mi-a invadat capul, mi se trage de acolo. Da. A fost o lucrare, este o lucrare deosebită în opinia mea. Este o școală modernă, este o școală realizată la nivelul anului 2020. Proiectanții au fost niște oameni deosebiți, pot să le spun numele, nu? Da, sigur. Este vorba despre firma domnilor arhitecți Dico și Țigănaș. Cei care au construit și stadion, ca să proiectanții de la stadion și de la sala Poliției. În schimb, cu execuția am avut probleme extraordinar de mari. Nici nu vreau să mai mi-aduc aminte prin câte am trecut și prin ce am trecut. Cert este un lucru. Astăzi avem o școală care poate să deservească 1000 de copii, 1000 de tineri,
care astăzi nu mai fac naveta între Florești și Cluj să-și caute un loc la o școală în Cluj, ci pur și simplu sunt luați de acasă aproximativ, sau mă rog, aproape din fața casei, de autobuzele școlare care circulă pe 6 linii în Florești, sunt duși la școală, sunt luați de la școală și duși acasă. Eu, sincer, probabil că în sufletul meu e cea mai mare realizare de când sunt în primăria Florești, pentru că asfaltările sunt pe tot locul, canalizările sunt pe tot locul. După această școală, probabil ca și mare realizare, este grădinița de pe strada Ioan Rusu, care la fel este o investiție extraordinar de frumoasă, tot așa realizată de niște oameni, din punct de vedere arhitectural, de niște oameni cu suflet. Încerc să ne punem cu școala dacă e gata materialul. M-am spus, am fost acolo, ploua destul de tare, dar oamenii așteptau... Nu era noroi, așa? Nu. Și am văzut și o parcare chiar lângă biserică, foarte frumoasă, cu mașini, cu intrare de la... Da, este o parcare cu 156 de locuri. Loc de parcare pe care l-am gândit în mod deosebit pentru cei care locuiesc peste Valea Ciorgăului, pe strada Stejarului. Un loc destul de aglomerat, unde marea majoritate a locuitorilor din zonă, neavând unde să-și parcheze mașinile, și le parcau pe carosabil sau pe trotuare. Pe trotuare, unde sunt trotuare, pentru că din cauza acestor mașini parcate, la un moment dat, lucrările de construcție a trotuarelor au fost sistate. Am construit în acel loc parcarea și dintr-o perspectivă. Dacă ați văzut, este o diferență de nivel acolo, între Bulevardul Cetatea Fetei și amplasamentul parcării. Acea diferență de nivel am gândit-o în sensul în care să folosim și acea diferență de nivel într-o perspectivă, dacă se vor înmulți mașinile în zonă pe o structură metalică, să putem să construim o parcare supraetajată. Fără probleme se mai pot construi încă două nivele, așa, la înălțime de 2,10 m, nu mai mult, astfel încât să aducem parcarea respectivă undeva la vreo 500 de locuri, zic eu, suficiente pentru ca să satisfacă necesitățile celor care astăzi nu au un loc de parcare în cartierul Cetatea Fetei, cât și dincolo, pe strada Stejarului. Întorcându-ne la școală, școala respectivă am văzut-o acolo, în primul și în primul rând, datorită faptului că este undeva în marginea unei păduri, într-o zonă cu aer curat, într-o zonă unde într-adevăr, mă rog, aerul și condițiile te îndeamnă la învățătură. În același timp, nu știu dacă vă aduceți aminte, la un moment dat era un proiect pentru construcția unui campus universitar în zona respectivă, iar la momentul respectiv, când cei care au vrut să investească în acel campus universitar au venit și au demorat discuțiile la Primăria Florești, eu mă gândeam că dacă ei vin cu acel campus universitar, noi trebuie să venim cu un alt campus preuniversitar. Și se potrivea foarte bine, pentru că ați văzut acolo în zonă mai sunt încă trei biserici, adică să o zonă de educație și ecumenism ar fi fost excepțională. Din punctul nostru de vedere, grădinița din Cetatea Fetei, ați văzut, bănuiesc, și grădinița este în condiții, se prezintă în condiții foarte bune, dar vis-a-vis de grădiniță avem construită creșa. Creșa pe care sper că undeva în jurătate de 15 februarie să o dăm în folosință, cu toate că lucrările au fost finalizate la 1 septembrie, de atunci ne chinuim să angajăm personal astfel încât să putem să dăm drumul activității din creșă. Astăzi am înțeles că s-a mai desfășurat o tură de examene pentru ocuparea posturilor din acea instituție din creșă. Acolo va fi o creșă cu 100 de locuri. Îmi pare rău că ați fost în zonă și n-ați intrat și prin creșă, să vedeți un alt loc deosebit. Tot așa realizat la nivelul vremurilor în care trăim, la nivelul anului 2020. Vom veni, domnule primar, și vom face un reportaj de acolo, dar acum am vrut să avem, în primul rând, această emisiune tocmai pentru a arăta ce se întâmplă în Florești și pentru
a discutat și o problemă care, cel puțin pe mine, m-a surprins. Și o spun cu maximă seriozitate și cu maximă mâhnire. Ajungând și la partea aceasta politică, pentru că vom discuta și partea administrativă în continuare, în Florești, PNL-ul însemna și înseamnă Horia Șulea. Sunteți membru al PNL-ului de vreo 30 de ani, nu? Da. Și am văzut că ajungeți să nu mai puteți candida din partea partidului dumneavoastră de suflet, partidului care v-a susținut și l-a susținut și urmează să fie candidat independent. Ce s-a întâmplat, domnule? Da. Nu știu, e un subiect, e un subiect... Este un moment foarte plăcut pentru dumneavoastră, nici pentru mine, cunoscându-vă de atât de mult timp. Într-adevăr, prima adeziune la Partidul Național Liberal am semnat-o în 15 martie 1990. Îmi cer scuze, sunt chestii de suflet și la un moment dat, oricât de tare ai fi, tot ceva de acolo din subconștient cedă și în sfârșit. Da, din 15 martie 1990, la îndemnul unui bun prieten de-al meu de atunci, între timp nu mai e printre noi, vorba despre Gabor Viorel, Dumnezeu să-l ierte, a fost cel care m-a determinat să fac acest pas, nu că aveam alte orientări, nici vorbă, politice. O fost vremuri frumoase, o fost vremuri grele, cât ești tânăr, vremea trece mai repede. Ideea e că după 30 de ani de membru de partid, pentru mine a fost o lovitură dură și greu de suportat. Dar viața merge înainte și trebuie să faci de așa natură încât să nu te lași învins și mai ales eu îmi impun să nu mă las învins de către un grup de interese ticăloșit din care are interese legat de Florești și în același timp un grup de interese care un grup de interese care prin metode meschine încearcă să-și creeze avantaje. Ei, de ce este vorba, domnule? Că aici la noi se poate spune totul. Deci, domnul Avram, în baza celor pe care știți dumneavoastră, le știți, eu îmi cer scuze, nu am zis chestii de suflet și oricât ai fi de tare, domnul Avram. Asta arată că eu, odată cu venirea mea în primăria Florești, mi-am impus niște principii pe care să nu le încalc. Primul principiu a fost a legalității față de toți cei care vin să investească în Florești și, în același timp, din punct de vedere al dezvoltării, să încerc să opresc acea nebunie prin care fiecare avea șansa să facă ce vrea în Florești. N-am vrut eu să îmi impun punctele mele de vedere, dar dacă am început într-o zonă să construim imobile cu 4 etaje, am zis că mergem pe imobile cu 4 etaje, dar în alte condiții. Lucru care cred eu că cei care vor să vadă, văd. Sunt date reale, sunt acolo. În schimb, sunt niște oameni care, din dorința lor de preamărire, sau mă rog, din dorința lor de bogățire, au încercat să calce totul în picioare și, bineînțeles, s-au lovit de mine. Neavând alte metode prin care să mă determine să plec din primăria Florești, au inventat această mizerie. După cum spuneam și cu ceva timp în urmă, această mizerie este inventată de un lanț de 17 verigi, dintre care pe 15 deja le știu. Două, am niște dubii, motiv pentru care nu o să vă dezvălui lanțul, ca deodată. Dar nu va dura mult până când vom dezvălui și acest lanț. Nu de alta. Din nefericire, acest lanț își are origine în interiorul Partidului Național Liberal. Îi are ca și promotor o parte dintre oameni pe care eu i-am promovat în politică și o parte dintre ei pe care și eu i-am promovat în politică. Oameni care probabil datorită influențelor asupra
sau, mă rog, în zona unor instituții ale statului, să zic, instituții de forță ale statului, au crezut că vor putea face orice. În primul și primul rând au crezut că mă vor putea dărâma. Și prima lovitură pe care au vrut să mi-o trag a fost faptul că odată inventat acest dosar de către un procuror, în opinia mea, care nu face mândrie acestei categorii sociale sau grup social, au încercat prin a-mi pune sechesul pe unul dintre cele mai valoroase terenuri ale mele, astfel încât pus în fața faptului împlinit, au crezut că probabil că mă va duce salvarea de acolo. Sau... No. Am trecut chiar bine peste acel moment, am contestat acel sechestru și în instanță s-a dorit ridicarea sechestrului pe întreg terenul. Terenul respectiv e format din două bucăți intersectate de un drum. Și am spus clar în fața instanței, nu, ridicăm de pe cel mare, iar cel mai mic să rămână, că este suficient pentru a garanta cele 76 sau 78 de mii de lei care mi se imputau că i-am... Despre ce este vorba acest dosar? Pentru că oamenii... Deci acest dosar a fost creat și gândit foarte, foarte, foarte mârșav, că nu pot să spun bine. Au conexat, vezi, Doamne, niște fapte ale primarului de dinaintea mea, ale domnului Vancea, cu niște fapte, vezi, Doamne, în opinia lor, ale mele, astfel încât să dea un dosar frumos, să dea un dosar de grup de corupți, care fiecare la rândul lui au făcut niște lucrări de dezăpezire și curățenie stradală. Deci, ca să înțeleagă toată lumea, e vorba de niște servicii de dezăpezire în Florești. Așa este. Dezăpezire și curățenie stradală. Și acum o să încerc din să... Din 2013 la mine, la domnul Vancea din 2006 până în 2012. Am să încerc să separ cele două aspecte, cel care ține de până în 2012, iunie 2012 și ce s-a întâmplat după. 2012 iunie, da, am fost ales primar. În luna decembrie m-am trezit că nu am contract de dezăpezire. Nu mi-a spusese nimeni că trebuie să facem un contract de dezăpezire, nici mie nu mi-a trecut prin cap că acel contract de dezăpezire existent la momentul respectiv va expira în 31 decembrie 2012 și m-am trezit în luna ianuarie anului 2013 cu o iarnă care a venit pe nepusă masă, vezi, Doamne, fără contract de dezăpezire și din posibilitatea de a face aceste lucrări. Ba mai mult decât atât, dacă vă aduceți aminte, bugetul de stat pe 2013 a fost votat parcă în 1 aprilie. A fost acel USL, mă rog, ce a fost atunci, și Parlamentul parcă s-a constituit după 1 ianuarie. Eram puși în fața faptului împlinit, ce aveam de făcut. Neștiind eu de ordonanța 34 prin care se puteau face achiziții directe pentru lucrări, eu mă gândeam să convoc Comitetul Local pentru Situații de Urgență, astfel încât să luăm niște bani de la Situații de Urgență, să putem face lucrările de dezăpezire. Până la finalizarea unei proceduri, până la votarea unui buget, că nu puteam să finalizăm nicio procedură neavând buget. Corect. Până... Am vorbit cu cei de la achiziții publice și mi-au spus, stați un pic, avem OG 34 prin care putem să facem, achiziții directe pentru lucrări. Da? Astea erau lucrări de dezăpezire. Ok. Zis și făcut. În perioada ianuarie 2013, aprilie 2013, sau mă rog, ultima zăpadă în 2013 a fost undeva pe la sfârșitul lunii aprilie, dacă vă aduceți aminte, da, parcă chiar în ziua de Paște. Vă aduceți și dumneavoastră aminte că erați și dumneavoastră pe baricade ca și mine. Absolut. Ei, în această perioadă am cheltuit cei 78.000 de lei care mi se impută că am cheltuit ilegal, motiv pentru care mi s-a deschis acest dosar penal. Ar fi fost mai bine dacă Floreștiul rămânea înzăpezit?
Probabil că da, că le era mai ușor acum să încerce să-mi rupă gâtul. Era un fel de sabotare a, a persoanelor și a... Se întâmplă acum, se întâmplă acum. Dar cine se putea gândi la momentul respectiv să nu face aceste lucrări pe care le avea la îndemână și erau obligatorii de-a dreptul? Nu știu dacă vă aduceți aminte, aproape săptămânal sau de două ori pe săptămână, cei din prefectură ne cerea situația stocurilor de materiale pentru lucrările de dezăpezire și de întreținerea căilor rutiere. Ei, la fel fac și acum, pentru că e obligația prefecturii să ceară aceste lucruri. La fel și atunci. Acum la noi e altă situație, avem un contract de lucrări pe dezăpezire și întreținerea domeniului public și nu mai avem probleme. În schimb, plătim mult mai mult. Am plătit cei 78.000 de lei. Cineva la un moment dat a făcut o plângere, acest dosar a fost mai mare, a trecut pe la DNA, DNA a dat neînceperea urmăririi penale din lipsă de probe, erau invocate mai multe chestii, că probabil că au crezut că acolo vor rezolva problema. Ideea e că cineva se trezește, se autosesizează, deschide un dosar, dijunge din dosarul respectiv, din marele dosar închis de DNA, dar, din câte știu eu, o instanță inferioară nu prea poate să deschidă un dosar închis de o instanță superioară, nu mai are nicio legătură, nu se poate orice. Dar am uitat să vă spun legat de OG34. În ceea ce privește partea de penitență din nerespectarea textului ordonanței, se spune că nerespectarea prevederilor ordonanței este contravenție și se pedepsește cu amendă de la la, cu perioada de prescripție de 6 luni de zile. Prescriere, mă scuzați. Noi am lucrat pe OG34. Eu am fost acuzat pe nu știu ce legi, că n-are rost să vă spun, nici nu le țin minte. Deci, jucăm ficiorește, dar jucăm ficiorește cum vrem noi, nu cum vreți voi. Păi jucăm ficiorește cum se joacă ficiorește, nu? Se deschide acest dosar, îi face pe toți cei implicați în acele lucrări inculpați și încetul cu încetul, pe rând, pe rând, îi elimină. Eu eliminat pe cei care au făcut lucrările pentru că s-a demonstrat că lucrurile au fost făcute. I-au eliminat pe cei care au recepționat lucrările pentru că s-a demonstrat că lucrurile au fost corect recepționate. I-au eliminat pe cei care au făcut devizele de lucrări pentru că devizele de lucrări erau conform lucrărilor. I-au eliminat pe cei de la achiziții publice, a eliminat-o pe cea care a pus viza de control financiar preventiv și am rămas eu. Domnul primar, dacă nu are primarul toate aceste vize de la aparatul de specialitate, primarul nu semnează. Dar, dar dați-mi voie să vă spun că sunt ordine de plată care să plătesc având de vedere toate avizele astea fără să știe primarul. Nu? Da. Dar mă rog, eu am fost acuzat de abuz în serviciu în formă continuată cu nu știu câte capete de nu știu de care, de balaur. Dacă vreți, încerc din memorie să vă citez cam cum sună rechizitoriul de trimitere în judecată sau, mă rog, câteva citate din acel rechizitoriu. Am uitat să vă spun, în anul 2017 am fost urmărit 8 luni de zile, zi și noapte, filmat, înregistrat și urmărit, inclusiv noaptea în pat, da. Nici în ziua de astăzi nu mi s-a spus. Nu, fără mandat, vă garantez. Sau cu acel mandat care era... Și era să vi se aducă la cunoștință după... Domnul Avram, acum eu vă spun sincer, eu nu mă mai mir de nimica. Mi s-a spus în rechizitoriu că am fost urmărit, nu știu, în două rânduri câte o lună de zile, dar nici vorbă. Eu vă spun că am fost urmărit 8 luni de zile și dacă vreți, vin cu dovezi. Ideea e că am fost trimis în judecată pe un rechizitoriu de tipul. Inculpatul ieșind de la procuror, sunat fiind de soție, întrebat fiind de către aceasta cum a fost,
Inculpatul i-a spus că îi se fâlfâie. Un element cert care o implicare materială. Domnul Avram, nu mi-am putut permite să-i spun o nevastă mea mai urât, așa cum zice românul. Și știți cu toții ce ar fi trebuit să spun. Iar în finalul rechizitoriului, la un moment dat se spune că, din punct de vedere obiectiv, n-au fost găsite înțelegeri, lucrările au fost efectuate, n-au fost făcute plăți fără să fie efectuate lucrările, viza de control financiar preventiv a fost corect pusă, iar motiv pentru care toți cei care au fost, vezi, doamne, inculpați în acest dosar, au fost scoși de sub urmărirea penală, iar eu am fost trimis în judecată din punct de vedere subiectiv. Știți că... Da, așa cum vă spun. Așa scrie rechizitoriul? Este public, l-am făcut public inclusiv pe pagina mea de Facebook, aproape în întregime, și chiar mi-ați dat o idee, o să-l public în totalitate, tot rechizitoriul. Domnul Avram, în acest caz de crimă, că într-un final mi-au schimbat și încadrarea de la abuz în serviciu în formă continuată la fapte de mare corupție, au fost audiați 80 de martori. Nu să știți, înseamnă că o țintă. Și o țintă mare. Cam un metru, încă mai am 1,87 m. N-aș putea să vă spun că la acest proces m-am prezentat doar la prima ședință. Am avut eu așa un feeling, un simțământ că domnișoara care era acolo după acel birou înalt și cu ciocanul pe birou nu prea avea chef de acest proces, lucru care s-a confirmat în final prin sentința care o dat-o. N-am apelat în viața vieții mele la prieteni. Și cred că odată cu trecerea prin viață mi-am făcut și o grămadă de prieteni, oameni care puteau într-un fel sau altul să stopeze această mizerie. Am vrut să las să meargă până la capăt și o las să meargă până la capăt. Nu de alta, dar acest proces, în opinia mea, poate fi cel mai bun exemplu de așa nu. Și în situația în care ați văzut pe toate posturile de televiziune se spune sau se povestea la un moment dat că peste 70% dintre judecătorii din România au câte un dosar fabricat. Unii dintre noi nici nu ne putem aștepta la altceva mai bun. Uitați-vă ce a pățit primarul din Râșca. Știți bine situația Morar. Mea. Morar. Dânsul, pentru faptul că nu a eliberat un certificat fiscal unei terțe persoane, a ajuns în situația în care să fie condamnat și să îi se ridice dreptul de a mai candida. Uitați-vă ce pătimește primarul din Baia Mare. Da, crunt ce se întâmplă. Uitați-vă ce a avut de pătimit fostul primar din Râmnicu-Vâlcea, care târât prin închisori și datorită, probabil că datorită perseverenței și insistenței soției lui, a ajuns să-și câștige dreptatea la Curtea Europeană a Drepturilor Omului. Uitați-vă ce a pățit Dan Radu Rușanu. Uitați-vă ce a pățit domnul primar Chiliman. Mai putem avea o speranță când mergem la... Eu vă spun sincer, în ultimul meu cuvânt în fața domnișoarei judecător, am spus următoarea chestie, uitându-mă în ochii ei, însă nu s-a putut uita în ochii mei. Cred într-o justă judecată.
s-a devenit în credința mea, mi-a fost îndeplinită. Da. Iaca. Deci, dumneavoastră, în primul rând, nu puteați lăsa Florescu fără dezăbăjire. Asta, de aici... Dar nu trebuie să ajungem acolo. Domnul Avram, nu trebuie să ajungem acolo. Trebuia văzut. Conform OG 34, lucrările au fost făcute conform textului ordonanței? Lucru pe care cei de la DNA l-au făcut. Au citit ordonanța, probabil, au văzut ce am făcut noi, da, e conform ordonanței. Altul. Și de aici s-a dijuns la... Și de aici s-a dijuns la judecătorie, care a dijuns... Păi, vă spun sincer, după ce am început să vorbesc, că se pare că în România asta trebuie să vorbești ca să-ți aperi dreptul, totuși, astea, știți, atitudini de oameni demn și vertical, mă refer la acești procurori infecți, și mi-asum ceea ce am spus și dacă cumva veți avea de suferit ca și post de televiziune în urma vorbelor mele, trimiteți-i la mine. O grămadă de oameni din țara asta, de valoare, stau deoparte și nu se mai manifestă social pentru că mai bine stai în liniștea ta familiară și nu mai faci nimic pentru țară. Vin și întreb. Ok, pe orașul ăla execută. Pe câți atâți eu m-am executat? Unde vreți să ajungeți, dragii mei? Unde vreți să duceți țara asta? Aveți impresia că sunteți stăpânii inelelor? Știți, poporul român se numește popor de măligari. Se pare că m-a explodat din când în când mă măliga. Cu toate că parte dintre cei la care fac referire ori venit de la mămăligă să mănânce carne de porc în Transilvania. Și după această hotărâre a venit și... După această hotărâre a mai venit ceea ce trebuia să vină din punct de vedere a celor care au gândit această mizerie, suspendarea mea din partid până la soluționarea în justiția situației mele. Deci dumneavoastră nu aveți o hotărâre definitivă și revocabilă. De ce trebuia cei din partid? Am atacat a doua zi hotărârea. De ce pentru... trebuiau cei din partid să vă lasă să candidați? Sau era ținta de a nu candida Șulea la alegerile din 2020? Pe tot ceea ce au făcut acești netrebnici, mici, o să le spun pe nume, dar nu găsesc cuvântul, cum se numește acea insectă. Nu mai contează. N-au făcut decât să pună în aplicare acel plan diabolic al acestor oameni la cariera cărora am contribuit și eu indirect sau în mod direct. Și cunoașteți? Da, bineînțeles, cum să nu? Se știe. Ați văzut, scrie presa. Sunteți prieteni? Am fost prieteni, pentru că mai am încă o șansă a mea, sau cum să numesc, o libertate a mea de a mă alege prieteni în continuare. Vechiul PNL, ca să... Fără discuție, din vechiul PNL, fără excepție. Ba, din contră, pe unii am mai făcut eu membri de partid ca să pot să ocupe funcții de conducere descentralizatele Clujului. Și asta a fost o lovitură tocmai pentru a putea să se îmbogățească, să-și... Legat de ceea ce urmează, pot să vă spun că din ceea ce a parvenit în presă sau a apărut în presă în ultima perioadă, n-am nici cea mai mică urmă de implicare, dar probabil că oamenii ăștia au supărat o grămadă de alți oameni care fără discuție vor vorbi. Când o să vină mie și mie rând, am să spun tot ce știu. Nu în sensul în care să vezi, Doamne, să încerc să mă răzbun, dar se pare că sunt momente în viață când dacă unii nu te lasă să nu să prosperi, că nu e vorba de a prospera în ceea ce mă privește. V-am spus, mi s-a pus sechestru pe un teren intravilan Cluj-Napoca în valoare de 8.750.000 de euro evaluat de evaluator Anevar a doua zi după ce mi s-a pus sechestru. Mai am încă 36 de hectare. Asta sunt eu. Am fost țăran, ne-am adunat pământ. Ce să fac? N-am știut niciodată ce va urma. Cert este un lucru. Pentru mine banii, adică toată viața mi-a plăcut să-i fac, adică să muncesc, da? Niciodată banii pentru mine nu au avut valoare.
Dacă pui valoarea banului în fața prieteniei, în fața bunei vecinătăți sau a bunei comuniuni, dați-mi voie să vă spun că, în opinia mea, acel individ nu-l poți numi om. Iar acești oameni se pare că trăiesc sub imperiu înavuțirii. Dar n-ar fi nicio problemă dacă acea înavuțire ar fi una corectă și ar fi una normală. Trăiesc sub imperiul unei înavuțiri, pe spatele altora, în detrimentul altora și, dacă se poate, cum se numește în românește, furtișar, nu? Da. Asta e, oamenii ieftini. Cinstit se câștigă greu, știind tot ce se numește. Da. Unii mă mai întreabă că de ce s-a așa deridat. Este rezultatul muncii mele de aproximativ 35 de ani pe ogoarele României socialiste, după care în activitatea mea privată. Asta este. Că pe mâine îmbogățirea sau avuția dumneavoastră, așa cum spuneți. Și știți cum e? Știți cum e? Am moștenit, am cumpărat. Eu am o mare satisfacție. Am reușit să-mi cresc fetele exact pe aceleași principii pe care am crescut eu, care, mă rog, la 14 ani am avut neșansa să, ca părinții mei să se îmbolnăvească, am fost singur la părinți și a trebuit să mă descurc cum am putut în viață și să mă duc înainte. Marea mea bucurie este că fetele mele și ginerele meu îmi urmează pașii, muncesc, fac cu plăcere ceea ce fac și eu zic că mai mare satisfacție în viață decât acel rezultat al muncii împlinite și a banului făcut cu trudă, eu zic că nu există. Oricât de mulți l-ar veni la acești indivizi. Ideea e că nu se oprește totul aici. Lucrurile merg mult mai departe. Merg mult mai departe pentru că acest grup, când deja începe să se formeze un grup, nici pe departe nu are intenția de a pune mâna pe Florești și a pune în aplicare noul plan urbanistic general care astăzi este finalizat. Ei gândesc cu totul și cu totul altfel, au alte viziuni și principii legate de viață, după cum v-am spus, și chiar nu-i vor interesa nici într-un fel dezvoltarea sănătoasă a Floreștiului în acest concert care se numește Metropola Cluj. Și ce va urma? Ce presimțiți că va urma? Din punctul meu de vedere? Executarea noastră? Sper să nu reușească, sper să nu reușească și sper să nu mai inventeze încă alte porcării de genul ăsta. Eu am fost, niciodată n-am fost un introvertit sau un tăcut, totdeauna mi-a plăcut să comunic, iar de data asta se pare că am făcut exact ceea ce trebuia făcut, public, să se știe cine și ce merită în Clujul ăsta al nostru. Și acum aveți candidat ca și independent, nu? Ce vezi? Da, sunt hotărât să candidez independent pentru funcția de primar al Floreștiului, în primul și în primul rând. Și nu este dureros că după 30 de ani de muncă... Cu câteva minute în urmă mi-am cerut scuze, că nu știu, am avut ceva aici în zona ochilor. Suntem oameni și sunt lucruri de suflet care nu se măsoară în bani, să înțeleagă toată lumea. Nu totul se măsoară în bani, nu totul se cumpără. N-ai ce face. Sunt lucruri de suflet care nu se cumpără și nu se vând. Eu, sincer, și cei care mă cunosc pot să confirme ceea ce vă spun. Am făcut doar din suflet ceea ce am făcut în Florești. Dezinteresat. Materialul ăsta mă refer, pentru că ăsta este aspectul care îi decimează pe ăștia și îi determină să facă mizerile care le fac. Am făcut din suflet. Ușa biroului primarului Floreștiului din 2012 până astăzi a fost aproape permanent deschisă, indiferent pentru cine. O dovadă în plus că ceea ce spunea individul ăla, spunând că mi se fâlfâie, nu există interesul material la mine. Prin forța faptelor, iată și sloganul dumneavoastră, care poate fi dobândit oricând și probat, avem și materialul cu școala,
Vă rog, ne uităm peste imagini și nu le comentăm, revenim pe imagini momentul. Putem comenta pentru că le-am luat... Da. O investiție... Îmi pare rău că a plouat așa de tare și ne-ați putut să dați așa un ocol școlii ca să vedeți și terenurile de sport. Pe partea cealaltă avem o sală de sport unde copiii fac, își fac orele de educație fizică, acum iarna. Domnule, săptămâna viitoare sau cealaltă, în funcție de și de timpul nostru, o să venim să facem un reportaj frumos de acolo, pentru că ceea ce ați făcut dumneavoastră se vede. Iar lucrurile care le-am discutat mai înainte politice, oamenii nu le știu. În cealaltă săptămână, dacă Dumnezeu ne ajută, asta însemnând din 17, parcă nu? Da. 16, 17. Voi fi la București, la adunarea generală a Asociației Comunelor, unde mi-am propus să iau cuvântul la tribuna adunării și să încerc să... nu să îndemn, ci să încerc să-i scot din amulțeală pe marea majoritate a primarilor, pentru că, din nefericire, bună parte dintre primarii din România sunt agățați cu câte o mizerie de asta de dosar, nu pentru alta, ci pentru a fi puși în genunchi. De unul sau de altul dintre grupuri. Acum, e de notorietate că în Partidul Național Liberal sunt 250 de primari care sunt agățați într-un fel sau altul cu câte o mizerie de genul ăsta. Nu se poate și nu se poate merge la infinit cu această, să zic, cu acest stat securist-comunist, că nici nu pot să-l numesc altfel, cu dictatura procurorilor, care poate să facă ce vor în țara asta, să-și bată joc de existența unor oameni, să-și bată joc de tot ceea ce înseamnă fire și suflet românesc, pentru că nu cumva să aveți impresia că cei care au fost aleși pe funcții de dregătorie din astea vremelnice nu simt ceva pentru țara asta sau s-au dus acolo pur și simplu din alte interese. Vă garantez că marea majoritate omesc cu sufletul deschis în a face ceva pentru localitățile pe care le reprezintă sau unde au fost aleși. Acum la guvernare este Partidul Național Liberal. Sunteți un prieten bun cu premierul Ludovic Orban. Sunteți la fel de bun prieten și cu președintele Claus Iohannis. Cum un om ca dumneavoastră se poate întâmpla ca după 30 de ani să ajungă, exact cum spuneam odată, în pribegie, adică să candideze independent și dacă va câștiga să se întoarcă înapoi, pentru că dumneavoastră sunteți un om de suflet și vă vedeți să întoarce înapoi în Partidul Național Liberal. Bănesc lucrul acesta.
Pentru că sufletul nostru n-are cum să-l cumpere, să-l vândă nimeni. Legat de președinție și de domnul președinte Klaus Iohannis, toată stima și respectul, noi cei de la Florești am făcut tot ce am crezut, tot ce am crezut că este necesar pentru ca diferența să fie, să fie mult mai mare decât cea care a fost în 2015, în turul 2, între domnia sa și contracandidatul. Am reușit în final, ce știu, 93%. Am muncit cu suflet și am muncit cu inima deschisă, unde a determinat pe floreșteni să iasă la vot, pentru că asta era singura problemă, nu mai trebuia să convingi pe nimeni. În a face de așa natură încât diferența să fie una, una covârșitoare. Nu regret absolut nimic din tot ceea ce am făcut în politică, nu regret absolut nimic din tot ceea ce am făcut de când sunt membru al Partidului Național Liberal. În schimb, regret câteva momente. În primul și în primul rând, regret momentul în care, din dorința ca prietenul meu, Ludovic Orban, să ajungă președinte al Partidului Național Liberal, am trecut peste orice, inclusiv faptul că, știți bine, depusesem candidatura pentru funcția de președinte la nivel județean. Nu că aș fi ținut eu neapărat să-l contracandidez pe Daniel Buda. Mi-am depus acea candidatură din perspectiva de a-l ajuta pe Ludovic Orban în a ajunge președinte al Partidului Național Liberal. Mă rog, în pofida sau în dauna unui album prieten al meu, Cristi Bușoi. Am văzut în Ludovic la momentul respectiv un pic mai multă forță, un pic mai un om mai înfipt în realitate. Cristi e un tip finuț, un tip elegant, un bun om. Adică are toate calitățile alea de a reprezenta România acolo la Parlamentul Europei, nu? Și un om care știa politică. Și știe. Nu putem să vedem și cum a trecut moțiunea de cenzură. Te-a ajuns prim-ministru, coagulând toate forțele politice de la... Așa este. ...multe partide. E un rezultat care trebuie să-i acordăm meritul premierului. Dar legat de ceea ce mi se întâmplă, mie eu n-am să pot să înțeleg niciodată. Care este atitudinea despre față de... Deci pot să vă spun că în 27 zicese că într-o ședință publică s-a pronunțat sentința. Lucru neadevărat, în 27 n-a fost nicio ședință publică în judecătoria Cluj. Nici avocații mei, nici avocații celorlalți inculpați n-au fost lăsați să intre în instituție fiind o zi liberă. Deci în 27 când s-a pronunțat sentința, asta fiind vineri 27 decembrie, l-am sunat pe Ludovic Orban sâmbătă în 28, nu mi-a răspuns, lucru care nu s-a întâmplat niciodată până acum. Dacă nu răspundea, mă suna înapoi în câteva minute. L-am sunat în trei rânduri, nu mi-a răspuns. Duminică în 29 am avut acel frumos plugușor în Florești, că trebuie să reînvii și tradițiile, că trebuie să mai umbli și la viața de suflet a omului. Luni, în 30, l-am sunat din nou în trei rânduri, nu mi-a răspuns nici luni. Iar în 31 dimineața, nevastă mea zice, bă, eu nu mai suport și eu o să-i trimit un mesaj lui Ludovic. Pentru că ne știm personal, da? De câți ani te cunoașteți? Premier. Vreo 16-17. Deci o viață de om. Așa, de prin 2003, cred. 2004. Nu, mă rog, în sfârșit. Da. Culmea e că în urma mesajului soției mele i-a răspuns instant la telefon spunându-i că nu, să stea liniștită, că nu s-a întâmplat nimic, că nu... Ei, nu știu cum poți să-i spui unui om într-o situație de genul că nu se întâmplă nimic. Ba mai mult decât atâta, nu avem ce să ascundem,
Daniel Buda s-a întors în 30 de la Budapesta pentru ca să avem o discuție, să mă convingă să mă autosuspend la insistențele Ludovic Orban, insistențe care vin oarecum din partea Ministrului Agriculturii Radioros. Dragii mei, Floreștiu se pare că este centrul Universului. E o bătaie pe Floreștiu ăsta cum n-a fost niciodată. Gândiți-vă că în Florești din 2017 până în decembrie 2019 s-au făcut vreo 4 rânduri de sondaje de opinie. La un moment dat chiar am sunat pe Robert Sighiartău și am zis, zic, Robi, știi care e situația? Uite, am văzut că face sondaje în Florești pentru că n-am fost anunțat niciodată în mod oficial. Dar lumea vorbește, te sună. Domn primar, ce le trebuie la ăștia? De ce le mă sună? De ce mă întreabă? Ce au cu tine? Sau ce vor să facă? Am spus... Sunteți un floreștean din tată în fiu. Pe parte maternă cam de 10 generații și pe parte paternă de 4 generații. Da. Lucrul acesta să-l înțeleagă toată lumea. Deci nu sunteți venit în Florești, ci sunteți crescut acolo, acolo ați muncit, acolo cunoașteți tot ce înseamnă Florești și Florește. Întâmplarea face că odată cu terminarea liceului, nereușind să intru la istorie, mă rog, dorința mea de plăcerea mea de la acea vreme, poate ca să zic chiar dorință, dar m-am recuit. Am avut șansa, da, să mă nasc în Cluj-Napoc, adică să mă nasc în Florești, să cresc în Florești, să îmi creez business al meu în Florești, să mă căsătoresc în Florești și să trăiesc în continuare în Florești. Bine, că am avut așa o mică rătăcire de vreo câțiva ani prin municipiul Cluj-Napoca, că așa era la mod atunci, dar în rest, oricum nu m-am despățit de Florești nicio clipă. Da, se pare că Florești este centrul Universului și aici, probabil că de aici, nu știu, se dă ora exactă mai nou, motiv pentru care acest mare interes. Și spusesem lui Robert, zic, bă, dacă totuși, bă, și spun că s-a întâmplat lucrul ăsta, pentru că eu, așa, un sufletist și un prieten al lui Ludovic Orban, totdeauna când i-am spus ceva, i-am spus din suflet, după cum îi spusesem într-o vreme și lui Mihai Seplecan. Nu că aș vrea să fac eu o asociere între cele două personaje, da? Totdeauna i-am spus ce i-am spus din suflet și cu Robi, având această discuție, zic, bă, omule, zic, mă simt și eu oarecum obligat să vedem ce și cum facem, pentru că dacă tot ați făcut sondajele astea de opinie în Florești și dacă tot la niciunul dintre ele rezultatele nu au ajuns și la mine, măcar să contribui un pic la cheltuială. Bineînțeles, el e un băiat fin, e un băiat deștept, iar de lea de-a nostru o simți gluma și răspunsul a fost un zâmbet, da. Nu înțeleg, adică nu înțeleg. Prin tot ceea ce v-am spus, am o grămadă de elemente care să mă ducă spre o concluzie finală. Da, Floreștiu, se pare că, din punct de vedere al unora, merită orice cheltuială. Chiar discutam mai înainte, în Florești am fost, chiar dacă a fost ploaie și nu am stat prea mult pe afară pentru că ne udau toate aparatele, am văzut și acea parcare de care discutam și am văzut și niște lucrări care le faceți acolo. Și aș vrea regia să ne prezinte câteva aspecte de acolo și vom comenta pe aceste lucrări. Deci aici este parcarea noastră. Parcarea din Cetatea Fetei, care am făcut-o cu predilecție pentru a servi blocurile din spate. Sau, mă rog, locuitorii acelor blocuri. E o parcare cu 156. Era o parcare prezențială, că abia ne țineam, dar am zis să se vadă. Asta s-a întâmplat. Cel mai fain aspect, știți care este? Lucrarea asta s-a făcut în 3 săptămâni. Vedeți că se poate. De ce se poate? Când există constructor corect, când există proiect corect, da? Când există toate acestea îmbinate armonios în favoarea cetățeanului. Deci, vedeți, această parcare deservește
oamenii din această zonă. Și uitați-vă, folosim curba de nivel fără să afectăm lumina blocurilor din spate. În spate se mai pot pune două nivele, adică se poate înălța cu vreo 4 metri jumate. Și de domnul dumneavoastră, aici se mai pot face multe lucrări, pentru că, și asta este adevărat, Floreștiul renaște. Floreștiul când florește. Iar chiar și prin ploaie am văzut mulți tineri, v-am spus, copii. Da, asta este lucrarea de canalizare a Vâlinii Slăului. Deci și o extindere a atrame stradale. Da. Sigur că da. Deci, strada Eroilor va trebui să devină un adevărat bulevard, pentru că aici, zona unde stuburile astea, se va intersecta cu șoseaua de ocolire pe partea de sud a Floreștiului. Și dacă veți vedea mai târziu, cum arăta înainte sau cum ar arăta acel șanț plin de apă. Pentru că ne-am deplasat, v-am spus, da, la ploaie, de-aia nu vedeam nici oamenii cecând pe stradă, pentru că și foarte multe mașini, ceea ce înseamnă că potențialul Floreștiului este foarte așa mult. Este. De aceea a devenit o țintă, domnule primar. Și chiar am discutat din nou cu factorii importanti și mi-a spus, domnul primar a intervenit la sistemul de semaforizare în Florești, spre Cluj, de-aia se circulă acum așa bine. Ce a făcut, domnule primar? Nu știți că știm acest lucru. Da, niciodată n-am avut nimic de ascuns. Într-adevăr, sistemul de semaforizare este unul performant, comandat prin telegestiune, iar softul este unul elastic, astfel încât se poate adapta de așa natură încât să facă față vreo 36-37 de variante de regularizare a traficului. Acum se vedeți la Florești, chiar buldozerele la Nămâncu, da, chiar pe o ploaie torențială, cum a fost astăzi, iar vedeți, și în domeniul public se lucrează când se vrea. Și acest lucru va trage. Da, domnul director, pentru că, știți, eu vin din zona și din mediul celor care au muncit toată viața. Nu e bine să muncești în domeniul public pentru că îți atragi dușmani? Pentru că cei care nu muncesc îți dau doar cu presupusul. Dragii mei, nu poți să-i atace nimeni nici să le, dragii face, mei, să le facă dosar. Era mult mai simplu să vină. Iar ceea ce vedem noi arată ce e astăzi, acum, de câteva ori. Era mult mai simplu să vină să-mi spună, bă, fraiere, ia-o frumos către casă și înțelegeam, decât să încerce metodele astea murșave și să-mi pună ambițiile la încercare. Deci, efectiv, oamenii ăștia nu au făcut altceva decât să mă ambiționeze și să știți că se lucrează în apă, sigur că da. Deci, ceea ce după lucrările care le face domnul primar aici în Florești, va arăta altfel această stradă. N-a fost ușor, dar vedeți, se poate. Și acum, în prag de iarnă, când se lucrează. Am avut și un pic de noroc cu iarna asta, trebuie să fim corecți, pentru că au fost puține zilele în care nu s-a putut lucra din cauza timpului și eu zic că se pare că, trecând peste aspectul iernii, cel de sus ține cu oamenii buni, pentru că și ce în Florești... Aici, domnul primar? Deci, trama stradală va fi lărgită până undeva în limita excavației. În afara limitei excavației mai sunt undeva în jur de 1,5 metri, 2 metri. Oscilează între 1,5 metri și 2 metri teren domeniu public care va fi valorificat ca și trotuar. Pe partea cealaltă, chiar am discutat cu proiectantul și am propus o soluție de mutarea trotuarului pe întreg aliniamentul de la intersecție cu strada Stejarului până la intersecție cu Avram Iancu, astfel încât să... Da, o să renunțăm acolo la un pic de spațiu verde care oricum nimeni din zona respectivă nu îl întreține. Spre aduce trotuarul cât mai aproape de limita domeniului public în a lărgi trama stradală. Astăzi, din proiect, sunt piste de biciclete pe ambele părți și trei benzi de circulație pe șosea. Aici se poate discuta, se poate vedea. Se va merge până la Lidl, nu? Acolo, în zona. Se va merge până la intersecție cu Avram Iancu, bineînțeles, și la Lidl, acolo este un stâlp de susținere a cablurilor, un stâlp de întindere a cablurilor,
care nu l-am putut mișca în momentul în care s-a făcut parcarea de la Lidl și ăla va fi scos de acolo, cablurile introduse în pământ și o să lărgim oarecum și o să evazăm inclusiv racordarea la DN. Am mai făcut un lucru deosebit de important pentru cei din Florești și centura de nord. De pe deal. Ieri am fost acolo și am văzut că este foarte circulată și asigură un trafic fluent, mai ales pentru cei care vin din Tera. Am văzut ieri că am făcut așa. Sau cei care vin și tranzitează Floreștiul, pentru că marea majoritate celor care vin din Gilău, de pe Someș, ați văzut, Valea Someșului Rece este un nou cartier al Clujului, pot să zic. O grămadă de oameni s-au mutat acolo pe luncă, oameni care fac naveta în Cluj și marea lor majoritate deja știu, o iau pe strada Iazului prin Florești, prin grădini, trec barajul, urcă pe deal și sunt Cluj. Într-adevăr, în condiții de deplasare normală între zona barajului din Florești și la limita administrativ teritorială cu Clujul, Valea Itașului, 6-7 minute. Cum vedeți dezvoltarea Floreștiului în următorii ani? Dacă veți ajunge primar... Nou planul urbanistic general al Floreștiului am gândit de așa natură încât să nu facem disociere față de vecinătăți. Atât de municipiul Cluj, cât și de Comuna Baciu, Comuna Gilău, Comuna Săvădița și Comuna Ciurila. Fără discuție, Floreștiul va trebui să se dezvolte în acest concept care se numește zona metropolitană. Dacă astăzi, în acest concept care se numește zona metropolitană, nu există o definiție clară, o definire clară a anumitor zone, ne îndreptăm spre zonă urbană, ne îndreptăm spre zonă cu case sau spre zonă industrială, noi, cei din Florești, ne-am gândit să facem de așa natură încât să încercăm să acoperim toate aspectele vieții sociale, începând cu locul de muncă, școala, casa și tot ceea ce este necesar pentru un om care locuiește în zona respectivă a metropolei să nu aibă nevoie să se deplaseze foarte mult pentru temirce, servicii sau alte aspecte care țin de viața de zi cu zi. În Florești vor fi introduse în intravilan, iaca, încă un motiv. În Florești vor fi introduse în intravilan 495 de hectare de teren în zona dealului, în zona de nord, cum am spus dumneavoastră, șoseaua de ocolie pe partea de nord. Aici, zona asta de extindere... Care ideea să ne prezinte filmulețul cu... Zona asta de extindere a intravilanului se suprapune oarecum... Se suprapune oarecum cu parte din aliniamentul șoselei autostrăzii urbane, îmi cer scuze. Dar aici suntem imediat la intrare în Florești. Ieri tot pe ploaie, aseară, când am mers să vedem unde și... E binevenită, domnul Avram, pentru că nu e altceva decât o șansă în plus de a avea pâine la anul. Și chiar a spus dumneavoastră, voi face o centură în partea de nord, tocmai ca să traficul să devină mult mai ușor. Și este mai ușor. Și cu cele două sensuri unice, rezolvat un mare lucru. Acum un om care cunoaște. Oarecum i-am dezamăgit pe cei care au terenuri în zonă. Am încercat să fac de așa natură încât să le satisfac și pretențiile și doleanțele lor. Ideea e că da, s-a rezolvat problema. Din nefericire, asta cu filmul ieri, da. Oare până unde merge, că azi noapte s-a întâmplat ceva într-una dintre parcările astea, cineva a ogolit o mașină de saci cu restul din construcții la următoarea parcare, pe partea dreaptă. Îs curios dacă era ieri, pentru că, vă spun, am așa o ură din aia viscerală pe cei care fac mizerii de genul ăsta și niciodată nu m-am lăsat fără să-i taxez. În următoarea parcare. Deci zona aceasta se va dezvolta. Nu-i nimic în șanț. Deci cu alte cuvinte, oare în următoarea? Deci zona aceasta se va dezvolta deosebit de accentuat. Eu zic că dacă, mă rog, noi și cei care vor veni după noi vor ține cont de acest plan urbanistic general și de acel iaca erau acolo, sigur că da. Uitați. În sfârșit. Mâine îi voi ridica, poate găsesc vreo chitanță să ajungem iar în instanță. Nu, este inuman ce fac unii oameni și cum își bat joc de tot ceea ce înseamnă bună vecinătate și normalitate.
Le-am pus containere, domnul Avram, la baza dealului, să ducă deșeurile din construcții. Aruncă în șanț, că e mai simplu. Da, în sfârșit. Nu, sunt conștienți de ceea ce fac, indolenți și, mă rog, e o formă de manifestare, scuzați să-mi fie expresia nesimțirii unora dintre noi. Da, această zonă frumoasă pe care o vedeți aici, e vorba de vreo 495 de hectare, de la Valea Hăitașului până la Valea Inderchertului, care este limita administrativ-teritorial, mă rog, limita între Florești și Luna de Sus, sat component al Comunei Florești, dar imediat ajungem în Valea Bongardului și de unde ați început filmarea de acolo, de la blocurile alea până aici, ar fi prima zonă de dezvoltare. Aici e vorba de vreo 200 și vreo 30 de hectare de teren, în totalitate proprietate privată, care a intrat într-un... Deci asta este Valea Bongardului, podul ăsta. Acum ne îndreptăm spre Văraștină, pe deal. Atunci, nu e de mirare că sunteți o țintă, având aceste terenuri care intră în bilanț și un potențial de dezvoltare fantastic. Da, păi... cu durere în suflet, știți, ca agronom vă spun că mă cam doare sufletul că trebuie să renunțăm la suprafețele agricole în favoarea zonelor de locuit. Dar în același timp vă spun așa cu un soi de patriotism și mândrie locală că sunt bucuros că oamenii vin în Florești din toate regiunile țării noastre. Sunt bucuros că am șansa să avem floreșteni printre noi care au renunțat la Bejanie și s-au întors acasă. Sunt bucuros că am avut șansa să accesez proiecte pe fonduri europene în a le pune la dispoziție unor floreșteni care și-au dorit să își facă, să-și înființeze o afacere proprie, astfel încât să nu mai trească să fie, să zic, o povară pe bugetul statului, ci din contră să devină furnizor de bani la bugetul statului. Nu că ar fi fost scopul principal. Și dacă tot discutăm de bani, să luăm chiar un filmuleț făcut de dumneavoastră referitor la bugetul de anul 2020, da, al Floreștiului și să-l comentăm împreună cu dumneavoastră. Bugetul de venituri totale a Comunei Florești este de 140 de milioane de lei. Dumneavoastră ați făcut acest... Pentru că, pe lângă cele 134 de milioane venituri în acest an, am mai avut vreo 5 milioane și ceva bani rămași de la investiții de anul trecut. Procentul alocat investițiilor este de 66-67%. Asta este școala văzută din partea cealaltă, adică din curte. Este creșa din Florești, noua creșă. Sunt investiții, este sala de sport de la școala gimnazială Gheorghe Șincai, care este în construcție acum. Este proiectul noii școli care va fi construit în zona străzii Cătănilor. Este stadionul unde am pregătit terenul, este vorba despre un teren în Cetatea Fetei, un bazin de not care va fi construit în imediată apropierea școlii din Cetatea Fetei și încă unul în poligonul din lucrările pe care le-ați filmat și noastră la lărgirea străzii Eroilor. A, uite, scrie acolo, nici măcar nu m-am uitat, uitam doar la poze. Da. Sunt parte dintre lucrările care au fost realizate sau sunt în curs de realizare în ultima perioadă în Florești. Deci, după cum vă spuneam, 66-67% din total venituri bugetare le-am dirijat către investiții. Investițiile întotdeauna aduc dezvoltare, consumul. Sunt perfect de acord cu dumneavoastră, doar că, spre deosebire de acum 4-5 ani, când puteam discuta de peste 70% procente pentru investiții, încetul cu încetul, dată cu dezvoltarea, cresc și cheltuielile de funcționare, motiv pentru care de undeva trebuie să diminueze. N-ar fi trebuit să diminuăm cu absolut nimic, adică pe parcursul timpului aș fi umblat oarecum la taxe și la impozite. N-am umblat la taxe, n-am umblat la impozite, pentru că bine, am umblat în limita codului fiscal și ceea ce s-a impus cu codul fiscal, procente în ceea ce privește inflația și ce știe mai ce. În schimb, am umblat în altă parte. Am încercat să aduc investitorii în Florești,
pentru că, zic eu, un liberal doctrinal așa trebuie să gândească, să nu pună povară pe spatele oamenilor, ci din contră să le creeze condiții de viață cât de bune. Asta însemnând tot ceea ce înseamnă aspectele vieții unei familii sau de ce nu a unei comunități. Să înțeleagă lumea, polusul, metro, este în Florești. Este sunt în Florești. Sunt în Florești. Și au venit și celelalte. Uitați-vă, cei de la Lidl, văd că se poate discuta pe nume. Mega imajul. Cei de la Lidl au cumpărat deja un al doilea teren undeva în zona Oncos pentru a mai construi un supermarket, pentru că ăsta este insuficient la ora asta, deși că se pare că este, sau mă rog, a fost undeva pe locul 2 ca și performanță în vânzări după cel din cartierul militar din București. Da, dar nu ăștia sunt investitorii. Și ăștia sunt, și ăștia sunt investiții, și aici sunt locuri de muncă, și aici se plătesc taxe și se plătesc impozite, dar adevărați investitori, în opinia mea, sunt cei care vin și produc ceva în Florești. Este foarte important acest lucru. Și ca și liberal, vă susțin în totalitate. Deci să se creeze plus valoare. La un moment dat, discutând de doctrină, știți, am avut o discuție pe vremea când eram viceprimar, să zic așa, novice între ale administrației și ale politicii, deși că aveam și la vremea respectivă 16-17 ani vechime în partid. Am avut o discuție cu somitatea Clujului, într-o emisiune la vremea respectivă, ce știu ce era, era un Transilvania sau nu știu, era un post de televiziune la vremea respectivă și mi-am permis să-i spun domnului profesor că, în opinia mea, doctrina social-democrată, sau nu, doctrina liberală incubă doctrina social-democrată. A supărat foarte tare pe mine și a încercat să-mi ceară explicații. Le-am dat așa cum am gândit eu la vremea respectivă, spunându-i că da, doctrina liberală incubă doctrina social-democrată, pentru că liberalismul, doctrina liberală este cea care, mă rog, provoacă și propovădește dezvoltarea, iar social-democrația nu face altceva decât să se alimenteze din dezvoltarea doctrinei liberale. Ei, fără discuție, am încercat să fac de așa natură încât niciunul dintre cei care au venit prin Florești și au manifestat intenția de a investi în Florești să nu plece din Florești. În schimb, da, sunt oameni care au făcut avere în Florești și eu vă spun sincer, îi respect și admir pentru ceea ce au făcut prin simplu fapt că au avut curajul la un moment dat să facă ce alții nu făceau. Știu constructori care au început cu un credit și astăzi sunt multimilionari. Cinste lor. Dar aspectul cel mai plăcut este atunci când îi vezi că vin și te întreabă dacă sunt familii amărâte prin Florești. Oare cui ar trebui să le facă de data asta un cadou sau cărei familii sau cine este într-o situație mai delicată? Pentru că cei de la serviciu social, bineînțeles că știu tot ceea ce ține de familiile cu probleme și, mă rog, mai... În locația unde este ferma de privare, ce se prevede? Ce ei, acolo, proprietarul să facă? Acolo a fost o întreagă discuție. La un moment dat... Auzeam de supermarketuri, de pol. La un moment dat am văzut chiar un proiect. A venit un domn care până astăzi n-am auzit să investească prin Florești. În loc să tatoneze. Eu, bineînțeles că primesc pe toată lumea, că n-am de ce să mă feresc. Și mai ales că bună parte dintre cei care investesc vor să audă informația și informația corectă de acolo, din administrație. În rest, povești pe tot locul, pe la toate colțurile. Deci omul ăsta a vrut să facă ceva, o zonă de comerț, recreere și tot ceea ce înseamnă aspecte legate de petrecerea timpului liber, de petrecerea timpului liber, da, de comerț și așa mai departe, dar nu în mod deosebit imobile de locuințe, pentru că tot ceea ce era
imobil cu un regim de înălțime undeva pe la P+12, P+13, la, în zona respectivă, erau spații de birouri. La vremea respectivă, firma era în insolvență, firma care se ocupa de creșterea păsărilor. Între timp am înțeles că a intrat în faliment și cam deodată treburile sunt blocate. Lichidatorul judiciar a început să mai vândă de pe acolo. Eu sunt convins că zona va primi, sau mă rog, terenul respectiv, care e undeva în jur de 4,4 hectare, acolo se va construi ceea ce este necesar în zona respectivă, pentru că, vedeți noastră, necesarul de apartamente, de case, oarecum s-o cam redus. Și atunci, bineînțeles, că oamenii merg și investesc în partea cealaltă, în zona creierii de locuri de muncă și de petrecerea timpului liber. Și asta datorită faptului că, m-am spus, parte dintre ei au devenit multimilionari și, bineînțeles, un om deștept nu ține banii la bancă, un om deștept îi investește. Așa. Și în locația unde se ținea Zilele Floreștiului, acolo am văzut că s-au adus ceva. Da, acolo există, acolo există un proiect extraordinar de frumos, tot așa, cu spații de, spații de birouri, o esplanadă. E un proiect excepțional. Bine, și omul e un om excepțional, un om deosebit, prin modul lui de a fi, prin gândire și prin tot ce e. Știu că chiar discutam că v-a permis să țină Zilele Floreștiului fără să vă ceară nimic, nu? Așa este. Iar acum, că era vorba de proiectul Noii Școli, terenul pe care va fi construit acea instituție școlară este un teren pe care acest domn l-a donat Comunei Florești. Este vorba despre domnul Cibu. Emil Cibu, care a venit în Florești, cred că așa, cu primul tren al investitorilor și cred că este ultimul din generația respectivă sau din grupul respectiv care a rămas să construiască în Florești, deci a rămas perseverent. Și ce se va construi aici? Din proiect vor fi imobile de locuințe cu un regim de P+6, P+7, P+8, dar reduse ca și număr, vor fi, am înțeles, va fi un hotel, vor fi două blocuri cu spații de birouri, o zonă pietonală amplă cu spații comerciale. Deci va fi ceva frumos, zic eu. Și când se va începe? Sper să-i dea Dumnezeu sănătate să poată... Când se va începe? Are autorizație sau încă nu? Acum nu știu dacă am eliberat autorizația. Cert este un lucru. Proiectul a trecut prin Consiliul Local. Deci, cred că luna mai, iunie anului trecut. Da, probabil. Păi vă dați seama, să începi un asemenea proiect nu e chiar de acolo. Trebuie să te pregătești bine sufletește. Era pământ pus acolo? Nu, pământul respectiv a fost scos de pe aliniamentul văii. La momentul respectiv n-am putut fi dus din cauza condițiilor atmosferice la locul de depozitare. Acum am început să ia și pământul de acolo, îl duc la locul de depozitare și o să-i predea omului terenul curat. Deci, la Florești discutăm doar de dezvoltare, nu? Nu se mai poate. Nu se mai poate altfel. Floreștiu a intrat, zic eu, într-o morișcă care greu mai poate fi oprită, dar o morișcă în sensul bun al cuvântului. Pentru că, dragii mei, gândiți-vă la un singur lucru. În Florești am ajuns să facem exproprieri. Nu-i creștinește ce vă spun, cu atât mai mult nu face parte din doctrina liberală, dar aceste exproprieri nu le facem gratuit, le facem contra cost, astfel încât, încetul cu încetul, să intervenim la a crea condiții mai bune de viață celor care vin în Florești. Dacă mă întrebați, astăzi, odată cu votarea bugetului, și sper să nu întâmpim probleme în Consiliul Local datorită faptului că Iacășulea nu mai e în PNL, pentru că așa am auzit că cineva dintre consilierii PNL să gândea să blocheze bugetul, chiar îi rog să facă lucrul ăsta. Deci, se poate ca și din PNL să vă creeze asemenea probleme? Păi parte dintre ei, și nu vreau să jignesc, mă refer la
cei care au gânduri de preamărire. Dacă stăm să le măsurăm IQ, veți avea o surpriză neplăcută, că va fi cu mult sub zero. Dar ce le-ați transmite dumneavoastră colegilor din PNL în momentul de față? Am spus-o și o repet. Să nu ajungă eu nu am o supărare sufletească legat de partid și legat de colegi, deși că atitudinea unora dintre ei chiar m-a surprins, dar, mă rog, astea doar surprize. Am fost, sunt și voi rămâne același liberal doctrinar. N-am să mă înscriu în alt partid, pentru că nu am motive să fac acest lucru, iar dacă ar fi să mă întorc în partid, o să mă întorc într-o perioadă de precampanie electorală internă, ca să demonstrez ce a fost, ce este și ce va fi Orea Șulea în Partidul Național Liberal. Dacă mă întrebați de actuala conducere a Partidului Național Liberal, dați-mi voi să spun că am așa un gust amar și multe, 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 multe regrete legat de acel 2017, când Horia Șulea, în delegația permanentă județeană, a fost în stare să ia la piept cu aproape întreaga delegație județeană în a susține pe Ludovic Orban la președinția partidului. M-am înșelat, asta este. Din nefericire, o spun ca un membru de partid care ar mai putea să sufere și alte penitențe. Din nefericire, astăzi, prin tot ceea ce face Ludovic Orban, în opinia mea, nu face altceva decât să aducă o mare pată pe obrazul Partidului Național Liberal, pată pe care nu știu cine și când o va putea spăla. Vedeți că socialdemocrații deja încep să se bucure și au motive să se bucure, pentru că sunt convins că nu au crezut nici în cele mai urâte vise ale lor că se poate naște un guvern mai prost decât ultimul guvern al lor. E foarte grav ceea ce spune dumneavoastră. Ca un liberal vechi, domnul Avram, critica totdeauna a făcut parte din existența Partidului Național Liberal. Aduceți-vă aminte ce se întâmpla în Partidul Național Liberal pe vremea când parte dintre ei nu mai sunt printre noi și parte sunt acum la vârsta senectuții, când în ședințele de partid ne certam, la ieșire din ședință eram prieteni, dar acea ceartă care apărea din când în când era una constructivă din dorința de a face bine. Uitați-vă ce se întâmplă acum. Iar în ceea ce privește cei care astăzi sunt în guvern, dați-vă să vă spun că nici jumătate dintre ei nu mă reprezintă. Îmi pare rău de un mare profesionist de acolo, de domnul Boloș, care, din nefericire, săracul nu poate să facă nimica pentru simplu fapt că nu i-au dat bani pentru cofinanțarea proiectelor. Dar atunci... Adânsul a venit de aici, de la ADR, Cluj. Un meseriaș. Aveam speranța că, ajungând Partidul Național Liberal... Dacă cineva mă întreabă, da, și în situația dată, poate că marea majoritate dintre cei care ne urmăresc o să zică că Șulea are o fixație pe Oros, Oros n-are ce să caute pe poziția de ministru al agriculturii, domnul Avram. Ministrul Agriculturii, în primul rând, trebuie să fie un inginer agronom. Ministrul Agriculturii trebuie să fie un om care cu ochii închiși sau legat la ochi trebuie să tragă conturul hărții României. Ministrul Agriculturii trebuie să știe ce înseamnă solurile, ce înseamnă zonarea agricolă. Medicul veterinar, toată stima și respectul față de această categorie socială. În afara faptului că e cu mănușa, în rest, nu prea nimica. Noi am făcut școală. N-am făcut medicină veterinară. Probabil că a numit Partidul Național Liberal, dați-mi voi să vă spun că eu nu mă regăsesc sub acest guvern. Vă mai dau exemple? Dacă vreți să mai dau exemple. Dați-ne exemple, pentru că, vedeți, N-am avut nici cea mai mică problemă cu ultimul guvern social-democrat în ceea ce privește finanțarea sau cofinanțarea unor lucrări pe care, întâmplător, sub guvernarea social-democrată, am reușit să le atrag către Florești. Și acum aveți probleme? Uitați-vă ce se întâmplă. Totul merge cu încetinitorul, atât la dezvoltare, cât și la CNI. Oare de ce?
Îi se spune că am un proiect, am un proiect, am un proiect pentru un centru cultural, am un proiect pentru un centru cultural care o trecut și inclusiv prin comisia interministerială, așteaptă hotărârea de guvern pentru a ajunge în faza de a fi licitată lucrarea. Este vorba de un centru cultural care este vital pentru Florești. Sau să văd până când. Oricum n-am să intervin. O să-i las să văd până când și unde ne duce. Eu știu că erați un luptător pentru toate proiectele Florești. De-aia nu vă cunosc de azi, de ieri. Dar neinterveni nu înseamnă că nu mă lupt. N-o să intervin să văd până unde poate să ducă nesimțirea unor dintre colegii mei, foștii mei colegi. E o surpriză neplăcută și... Domnul Avram, pentru mine tot ceea ce se întâmplă din punct de vedere politic și pe lângă politic cu mizeria asta, este o surpriză de acum 2 ani de zile. Pentru că de atunci am început să simt ce mi se coace. Asta este. Spun, pur și simplu, eu ca om sunt surprins cunoscându-vă, cunoscând situația, cunoscând faptul că fiind acum la guvernare Partidul Național Liberal, așteptam ca zona Floreștiului, iar dumneavoastră fiind acel susținător al lui Ludovic Orban, să ajungă bani să nu puteți face față la lucrări. Nu? Blocare și situația de acum... Cetățenii au disferit foarte mult de pe seama politicului, iată. Da, eu mă voi strădui să fac de așa natură încât floreștenii să nu aibă de suferit, pentru că, sincer vă spun, tot timpul mi-am lăsat câte o variantă de rezervă. Ce știu eu? Nu știu dacă voi începe lucrările. Nu știu dacă voi începe lucrările. Le văd și atunci vă vor gira în continuare votul mai mult sau mai puțin vedem la alegeri. Dar nu este în regulă, cel puțin din punct de vedere, ca deci, un om a fost 30 de ani în Partidul Național Liberal, acum să fie dat la o parte. Horia Șulia, dacă stăm să stic să discutăm, nu are de pierdut nimic din situația creată. Singurii care vor avea de pierdut din situația creată nu vor fi floreștenii, că nimeni nu este de neînlocuit. Poate că nu peste 4 ani, poate că peste 10 ani, peste 8 ani sau peste 12 ani, o să vină unul care să continue ce a început acest nebun, adică eu. Probabil că va urma și la administrația publică locală o perioadă de relaxare, o perioadă de liniște. Liniște pe care am găsit-o în 2008 când a venit în primărie. Problema e că va avea de... primarii se poate întâmpla acest lucru. Dar fără discuție. Și nu sunt singurul. Dar cazul meu este cel mai evident și elocvent de așa nu justiție. Făcută din spate la comandă și la butoanele nu știu cui. Justiție și politică. Scenarii făcute pe malul unui lac pe undeva, nu știu, prin nordul județului, la limita cu Sălajul, a unei berți, în sfârșit. Dar nu vor așa de pierdut. Moral poate că am de pierdut, că unii și alții o să zică, bine mă, te-ai luat și te-ai dus. Cel mai mult va avea de pierdut, în opinia mea, liberalismul clujan. Pentru că la Florești discutăm de 20.000 de voturi. 20.000 de voturi poate să fie 4 sau 5 consilieri județeni. 20.000 de voturi sunt cu siguranță și vă garantez acest lucru, 2 parlamentari. Deci aici este miza. Nu se gândesc nici la chestia asta. Chiar nu interesează. Eu nu înțeleg tăcerea celor din preajma celor care încearcă să facă aceste mizerii, sau mă rog, fac aceste mizerii, nu pot să înțeleg tăcerea lor și tot am stat să mă pun în poziția lor să văd eu ce aș face. Clar, n-aș fi tăcut, dar și aici e o mare problemă. Dacă stăm să discutăm aspecte legate de viața politică și de viața liberalismului clujan, am să fiu foarte superficial în exprimare pentru doar să înțeleagă cei care trebuie să înțeleagă. Uitați-vă cine este în biroul județean și un mare răspuns îl veți găsi acolo.
Liberalism înseamnă altceva. Liberalism înseamnă liberă inițiativă, liberalism înseamnă întreprinzător privat, liberalismul, adevăratul ăla liberalism românesc pe care îl știm din istorie, da? Din perioada premergătoare primului război mondial, din perioada interbelică, eu cred că ca și principii, ca și mod de implementare, ca și tărie, să zic așa, putea să concureze foarte ușor cu nu mai spun, pentru că pe urmă pot să fiu interpretat de către unii și de către alții, dar există o frăție care astăzi încă mai funcționează. Eu așa am văzut liberalismul și așa îl văd. Acum, în finalul emisiunii, ce le-ați transmite liberalilor? Celor din Florești. Două segmente. Liberalilor. Faptul că în momentul în care am ieșit din ultima ședință de birou județean la care am participat, n-am fost aplaudat, înseamnă că am reprezentat ceva pentru ei. Ceea ce s-a întâmplat după nu dă dovadă decât de faptul că unii sau alții depind de unii și alții și tăcerea pentru unii este un fel de existență sau tăcerea existențială. Dar sunt mulți liberali în județul Cluj care astăzi nu se manifestă și nu se manifestă din diferite frustrări sau din diferite motive personale. Eu zic că adevăratul liberalism, liberalismul românesc, care nici pe departe nu este și nu se poate asemăna cu liberalismul vest-european și în mod deosebit cu cel olandez, în opinia mea, poate să fie singura și unica șansă de salvare a României din direcția în care astăzi este, sau pe direcția care este pusă România astăzi. A face un efort și a trece peste supărări și peste frustrări, eu cred că merită și merită în condițiile date. Dacă mai vrem să povestim noi, cei care suntem în pragul bătrâneții nepoților noștri, despre ce a fost liberalismul postdecembrist. Ploieștenilor, ce să le zic, intrăm într-o perioadă de campanie electorală, cu toții știu că nu sunt perfect, am făcut tot ce mi-a stat în putință să fac cât mai mult și să realizez cât mai mult din programul meu electoral din 2016 și pe cei care sunt curioși chiar îi rog să intre pe net să vadă ce promitea Horia Șurian în 2016 floreștenilor și cât din ce promitea probabil va fi realizat până, nu știu, mai, iunie, când vor fi alegerile. Ca și în 2016, n-am să mă cramponez de această funcție. În schimb, spre deosebire de 2016, mă veți vedea mult mai des printre dumneavoastră, pentru că am o ambiție să demonstrez că oamenii sunt în măsură să facă politică, nu politica să-i facă pe oameni. Da, viitorul Consiliu Local al Comunei Florești probabil că va avea o altă componență și o altă structură. Este un singur pol care, în opinia mea, va rămâne stabil, este polul UDMR, iar de acolo încolo, probabil că surprizele vor curge lanț. Dacă a fi să fie și nu mai doriți să fiu primarul vostru, vă garantez că n-am să mă schimb absolut deloc, ba din contră, poate voi deveni mai luptător. Mult succes, domnule primar! Vă mulțumesc! Campanie, deși nu aveți nevoie de campanie electorală, pentru că oamenii văd, se vede că cu liber ce ați făcut dumneavoastră. Practic, de la dumneavoastră ați pus bazele acolo, ați ctitorit Floreștiul, cum place să zic. Sunt cele mai frumoase momente în viața omului care se implică în viața socială și a celor de lângă tine. Și să știți că am o mare echipă lângă mine. Cum poți să le iei tinerilor care au venit să creștem împreună, că în fond și la urma noi creștem împreună cu toții, să le iau această plăcere de a merge în campanie electorală?
sunt momente unice și momentele astea cu odată cu trecerea timpului și apropierea viitoarei campanii sunt din ce în ce mai așteptate. Da, voi merge în campanie electorală poate mai mult decât am mers până acum, nu că poate sigur, iar legat de ctitori și de ctitorii, nu vreau eu să-mi leg numele de asemenea lucruri mărețe și istorice de-a dreptul. Noi suntem niște soldați disciplinați care servim patria acolo unde ni se cere. Așa este. Campania electorală începe încă din prima zi de mandat. Iar de așa mandat. Este. Iar noi vom încerca, poate și la viitoare sau în funcție de și timpul domnului primar, să facem un reportaj în Florești, filmând acolo, la fața locului, împreună cu dânsul, cele mai importante lucruri frumoase din Florești, cea mai mare comună din România. Și din care, Europa, ziceam. După spusele unor oameni bine informați, ar ajunge în momentul de față, ca și locuitori, în jur la 70-80 de mii de oameni. Așa este. Și dacă îmi permiteți o glumă referitor la cea mai mare comună din Europa, sper că prima după comuna din Paris. Și eu vă mulțumesc, vă mulțumesc pentru invitație. Vă aștept cu mare drag și mă bucur că avem șansa să ne revedem după ceva timp și eu vă doresc succes în tot ceea ce întreprindeți, iar din punctul meu de vedere informația pe care noastră o transmiteți este cea mai corectă. Drept dovadă că m-ați lăsat să spun tot ce am avut de spus. Așa este, oricum sunteți binevenit la Neplator. Dragi prieteni, ați urmărit emisiunea Clujul la zi. Până data viitoare, la revedere! La revedere!